Ceea ce face farmecul unui om este bunătatea lui. Să nu fim răi. În momentul în care ești bun și copiii se uită frumos la tine. Adevăr, bine, dreptate și frumos. De adevăr am vorbit. De bine e unul singur care e bun, Dumnezeu. Dreptate, stai într-o lume nedreaptă, te supără. Și apoi totul să fie frumos. În această armonie extraordinară încep să crească copiii frumos. Dacă știi că Dumnezeu e lângă tine și te iubește, că ești fiul lui, nu spune Tatăl nostru. În momentul în care crezi în Dumnezeu, jumătate din probleme se rezolvă. Lasă că Dumnezeu ajută. Dă pace. Și asta e credința. Eu cred că am un Dumnezeu în cer care mă iubește. Și bum! Orice stres se duce. Iubirea nu caută întâi dreptate, ci iubirea caută întâi milă. Să ne fie milă de... Exact. Că încă ceva, ăla nu-i fericit care îți face rău. El de răutate, de el n-are pace. Dar tu ai pace. Și să fie milă de el. Uite, săracul n-are pace. Uite cum mă chinuie.